Acolo violatorul. Eu sunt în proces cu toată lumea cu omul ăsta. Păi, dar bineînțeles, toate televiziunile, gen. De unde ai avut bani pentru Lamborghini Urus? Din aparate. Oamenii știu ceea ce faci tu, oamenii îți vor rău, caută, sapă și vor să te dea jos. Mie mi-a stricat toată imaginea, eu din cauza asta eu nu mai am nicio colaborare, nu mai am nimic. 7 drog testuri am făcut de când am mașina asta. Adevărat? Și 5 alcool testuri în 6 luni. Câți bani câștigi din păcănele pe lună? Băgați, frate, câte 2-3 milioane că o să câștigați pe sfate aparatele. Mă, și mi-aș face așa, știi, cariciu de un metru ăla și-a luat mașină din aparate. Nu-ți permis mașină, bulangiule. Face și ea live-uri, da, tot cu aparat. Da? Da, suntem în afacere împreună noi. Eu nu spun că păcănelele sunt bune. Dar tine păcănelele erau singurul lucru care mai putea să faci. Asta e chestia, că oamenii nu înțeleg. Deci odată că ești pedofil și doi ești păcănist. E prost să spun că mă bucur că s-a întâmplat, gen, da? M-a făcut să fiu mai ponderat și să fiu mai atent la ceea ce vorbesc. Ajungi să ai Urus și după 6 luni vrei să-l vinzi. Mi se pare că este doar o cheltuială în plus pe care o am. Nu mă sparge mașina atât de tare. Am zis că poate mai am o șansă să mai rectific ceva și poate să oamenii să-și dea seama că eu nu sunt așa, gen cum se spune la televizor. Și ce ai face? Ai stat pe 5.000 de euro pe lună în loc să faci 30.000 de euro pe lună? Nu, aș face aparate. Salutare, dragi prieteni, Stani Popescu și astăzi facem un vlog cu Colo, respect. un gras infect. Gras nenorocit, bă. Gras nenorocit, da. Nu încap în scaune pentru că sunt un gras nenorocit. Eu nu mă supăr pe Adi și să nu vă luați nasol. Deci, de ce facem acest vlog? Bă, frate, mi-am luat un Urus din aparate. Din aparate, din păcănele. Băi, vreau să vorbim despre tot. Vreau să vorbim despre păcănele. Din câte vezi am spus-o direct, da. Adică. Și chiar vreau să-ți mulțumesc pe chestia asta pentru că, uite, ești printre singurii, gen, care totuși a vrut să filmeze un vlog cu mine, ceea ce să știi că nu prea. Toată lumea se ferește că ești cu păcănelele? Nu neapărat, cât a fost incidentul respectiv. Și incidentul. Și acum și păcănele. Deci ai 2 strike-uri. Da. Deci odată că ești pedofil și 2 ești păcănist. Da, cam astea sunt. O să vorbim despre toate astea în vlogul de astăzi. Uite, eu de exemplu, să-ți spun 100% sincer, eu cam 60% depind de bani din YouTube. Înțelegi, pe banii care iau din colaborări, din toate cele, și 40% din afacerile pe care le mai am eu ulterior. Da, ceea ce e foarte bine, știi că ai o siguranță, ai o oarecare siguranță, chiar dacă mai mult de jumătate din veniturile tale sunt din YouTube, știi? Da, pentru că eu niciodată nu m-am bazat că o să câștig bani din chestia asta, dar acum că am învinat și ulterior și plăcută și mi se pare super cool chestia asta, că pot să câștig și un bani. Asta m-am super tare. Oricum, cred că tu ai rămas cu puțin post-traumatic stress disorder, PTSD, după incidentul ăla. Adică te gândești de 2 ori înainte să vorbesc ceva, să zic ceva. No? Da. Deci aș vrea să vorbim și despre păcănele, da? Eu chiar spun ce gândesc. Eu spun cum este, gen. Bă, ideea e că eu am făcut live-ul astea cu păcănele din ce punct de vedere, gen. Am făcut-o din simplu fapt că eu oricum nu mai aveam nicio colaborare din urma celor întâmplate cu incidentul ăsta cu scandalul meu și cu procesul, știi, și cu toate cele. Și un an jumate eu efectiv n-am câștigat niciun ban. Nu vreau să mă scuz prin chestia asta și domne așa, dar ideea e că oamenii nici nu înțeleg lucrul ăsta, gen, că eu chiar nu am câștigat nimic din chestia asta și ideea e că nu-mi dau ei de mâncare, gen. Dar uite, am văzut pe tine un om cu pielea foarte groasă, știi, adică nu prea-ți păsa de ce zice lumea și eram curios cum te-a afectat pe tine tot scandalul, că bănuiesc că ai primit o grămadă de hate. Numai faptul că ai stat 24 de ore reținut în arestul poliției a fost nasol. Știi că m-am făcut să mă schimb pentru că înainte mă simțeam puțin cam sus, știi, gen, adică mă simțeam că nimeni nu poate să-mi facă nimic. Chiar eram așa, adică eram ca și persoană, mă refer, a fost o corecție. Exact. E prost să spun că mă bucur că s-a întâmplat, gen, da? M-a făcut să fiu mai ponderat și să fiu mai atent la ceea ce vorbesc. Înțelegi? Pentru că eu lucrurile alea nu le-am făcut cu rea intenție, le-am făcut mereu cu scopul de a râde lumea, să fie amuzament. Adică întotdeauna eu când am făcut live-uri, eu m-am gândit la ceva de entertainment. Eu am făcut-o ca și scop, bă, să aibă lumea atenție și în general părinții să aibă atenție asupra copiilor, în general asupra fetelor, înțelegi că sunt îmbăcate indecent. Și că în opinia mea, la cum sunt fetele și în ziua de astăzi sau ceva, am spus lucrul ăsta oribil, dar nu că mi-aș fi dorit eu rău cuiva, gen. Da, adică nu ți-ai fi dorit ca femeia aia să fie violată. Doamne ferește, că nu a fost vorba despre cineva anume. Era la vorba la modul general. Eu mi-am asumat vinovăția și sunt de vină. Sunt vinovat! Sunt vinovat pentru faptul că am instigat public, nu pentru faptul că am violat pe cineva. Atenție foarte mare, gen, la chestia asta. Cum ai putea să fii Doamne ferește, că ai violat pe cineva? Păi, la televizor, ce s-a dat, gen? Acolo violatorul. Eu sunt în proces cu toată lumea cu omul ăsta. Păi, dar bineînțeles, gen. Toate televiziunile, gen. Mie mi-a stricat toată imaginea, eu din cauza asta eu nu mai am nicio colaborare, nu mai am nimic. Eu aveam 10 contacte care mi-au bani lunar. Dar tine păcălelele erau singurul lucru care mai putea să faci. Asta e chestia, că oamenii nu înțeleg, cred că lucrul ăsta, gen, știi? Că eu am făcut cumva asta și de nevoie să zic că asta e realitatea, frate, știi cum așa? Dar atenție și cu chestia asta cu păcănelele. Eu nu spun că păcănelele sunt bune. Deci eu n-am susținut niciodată lucrul ăsta cu aparatele. Cineva că sunt bune. Iată, păcănelele sunt bune și corectează-mă dacă greșesc, sunt bune pentru oamenii inteligenți care nu investesc decât ca fan. Asta e chestia, că noi nu avem educația pentru așa ceva și asta vreau să abordez
de subiectul ăsta cu aparatele și cu toate cele. Eu promovez lucrul ăsta, eu le spun oamenilor de fiecare dată pe live. Bă, frate, nu vă jucați niciodată mai mult decât vă permite să pierdeți. Deci le zici disclaimer, nu? Da, bineînțeles, dar mi se pare că e și normal, gen, adică aș putea câștiga mai mulți bani să le zic oamenilor, bă, băgați, frate, câte 2-3 milioane că o să câștigați pe frate aparatele și mi-aș face așa, știi, cariciu de un metru, dar eu nu vreau să mint oamenii să le spun oamenilor, bă, jucați-vă la aparate pentru că o să deveniți milionari, pentru că asta ar fi ceva greșit. Acolo poți să fii chiar judecat pentru șelăciune. Asta zic, pentru știi? că ai promis ceva ce nu este adevărat. Exact. Deci, vezi, uite, Dar eu le spun oamenilor, contează. bă, frate, jucați-vă responsabil, jucați-vă cât vă permite să pierdeți și de distracție, pentru că aparatele sunt pentru distracție, gen. Bă, s-a dus puțin. Gata, lasă, gata, ajunge. Iată cum într-o clipă de neatenție, sute de mii de euro se transformă într-un morman de fier vechi. Și ce se întâmplă apoi cu epavă de Lamborghini Urus? E magnet pentru samsari. O cumpără pe câteva mii de euro, o fac boboc pentru vânzare și o întind capcană pentru căscații care uită să verifice mașina pe care o cumpără. E semn de inconștiență să cumpere o mașină fără să o duci la serviciu înainte, să-i facă o diagnoză, să verifice kilometrii, să vadă dacă a avut sau nu accidente. Dar ce ai zice dacă ai putea să verifici înainte de service informațiile astea online? Poți afla tot istoricul mașinii doar pe baza seriei pe Car Vertical. Iar dacă intri pe linkul de aici din descriere sau folosești codul Andy Popescu pe Car Vertical direct la checkout, ai 20% reducere la orice pachet de verificări. Și să vă arăt cum arată raportul unui Urus care e fix roșu ca ăsta al lui Colo. Înregistrările ne arată că a avut o avarie în 2020, iar după valoarea de 130.000 de euro e clar că a fost babană dauna. Tot aici în raport avem și confirmarea că în 2022 a fost reconstruit, deci acum umblă pe străzi, iar kilometrajul este foarte mic, 2600 de kilometri. Avem și poze cu accidentul, unde vedem airbag-urile sărite și la șofer și la pasageri. Spatele nu are probleme, dar în față e bubuită binișor în partea dreaptă. Nu arată prea rău și chiar pare reparabilă. Dar când cumperi o mașină de 2600 de kilometri, nu ai vrea să știi ce accident a avut și să plătești prețul corect? Uite cât de simplu poți evita o țeapă cu o simplă căutare pe Car Vertical. Dacă vrei să cumperi și tu o mașină sau ești curios de mașina ta, verifică istoricul pe Car Vertical. Poți să intri pe linkul de aici din descriere sau direct pe Car Vertical folosind codul Andy Popescu și ai 20% reducere la orice verificare. Iar acum rămâneți pe fază ca să vedeți de ce s-a săturat Colo de Urusul lui. Hai să spunem povestea pe care o vorbeam mai devreme în studio. Eu îți dau ție o țigară, da? Bun. Ți-am dat ție o țigară. Ție îți place țigara, te apuci de fumat, nu ești în stare să te lași, mori de cancer de plămâni și e vina ta. Și e vina ta. Nu, tu i-ai dat prima țigară. Da, i-am dat prima țigară. A fost problema lui că n-a știut să se lase. Nu vrăjeala asta că eu n-am putut să mă las. Vrei să te lași sau nu vrei să te lași? Că nu te forțează nimeni să bagi țigara în gură. La fel cum nu te forțează nimeni să bagi la aparate. E responsabilitatea ta. Și știi care e faza? Și dacă te-ar forța, cred că ar trebui să treacă puțin prin filtrul tău, să spun, bă, e bine oare să fac lucrul ăsta? Nu vreau să-mi asum eu cum a venit vina că omul a pierdut din cauza mea și vreau să lumea să înțeleagă asta și poate prin acest vlog disciplinăm oamenii. Mult prea spășit. Asta este opinia mea. Nu vreau să fiu nici relaxat, Eu sunt super relaxat. pentru că tu ești un om rațional care poți să gândești. Nu pot să-mi influențez emoțiile, e o diferență. Să înțeleg ceea ce simt, se numește inteligență emoțională și pot să îmi influențez puțin emoțiile. Știi? Da, dacă acum ți-a spune să intri pe site-ul meu și să-ți iei una dintre promoții, tu ai intrat să-ți iei promoția respectivă? N-aș intra pentru că nu găsesc plăcere în chestia asta. Care e promoția? Diverse nu, că nu vreau să fac eu reclamă sau ceva. Eu văd binele în orice. Eu văd, uite, foarte bine că mi-a dat acolo o informație. Nu folosește, dar foarte bine. Am acolo informație. Ca să fii fericit, ai nevoie de bani, dar ai nevoie și cum să te faci fericit, frate. Să știi ce atitudine ai față de viață. Nu ți-am părut eu, acum fără mișto. Nu ți s-a părut că sunt altă persoană acum față de cum eram în trecut? Chiar am discutat despre chestia asta și mie chiar mi se pare că ești cu totul diferit. În primul rând, mișto chestia cu disciplina și cu corpul, gen. Lasă aia, cum mă simt Mie mi se dinăuntru, pare- lasă aia, că ai să Da, dar ești total diferit, e altceva, aia gen. vine din interior, să știi, nu vine din felul cum arăt. Da, și pe tine te face să te simți mai... Aia, da, mă face să mă simt, am succes mai mare la femei, să zicem, dar nu asta e șmecheria. Șmecheria este cum te simți tu pe interior. Că între doi oameni, unul care arată ca mine și se simte așa și unul care arată ca tine, dar se simte ca mine pe interior, e perfect pe tine. Pentru că contează mai mult cum te simți tu pe interior. Normal că te afectează felul cum arăți. Da, întotdeauna. Uite, de exemplu, eu nu mă simt bine acum cu corpul meu. Adică, na, am 2 metri într-adevăr, dar am 140 de kilograme, gen. Nu pot să zic că sunt cel mai corect. Adică acum nu aș putea să mă dezbrac în clipul ăsta, de exemplu, știi? Nu mă aștepta, da. Un hater adevărat ar spune asta. Bă, adevărul este despre mașină, știi cum a venit? Bă, e 1 la 1 mașina. Același tablete, același șasul, același design, același tot, gen. Același motor, același frâne, Aceeași firmă. Da. Deci este exact același lucru. Da, bă, feeling-ul când conduci un Lamborghini e un Lamborghini, frate. Și zic, nu știu, mi se pare că se pune stop. Nu e la fel ca și cum vezi un Audi, gen. Dar înțelegi că asta este treabă de percepție. Total de Fiecare acord. om simte în felul lui și e
mai bine să înțelegi nuanțele astea în viață. Adică sunt sigur că tu simți chestia asta, dar sunt sigur că altul preferă RSQ8. Uite, și acum după 7 luni după ce am mașina asta, spun sincer, uite, de exemplu, eu nu aș mai vrea să mai țin mașina asta. De exemplu, mă oprește poliția foarte des. Poliția te recunoaște când te oprește? Da, normal, gen. Mă enervează chestia asta pentru că eu n-am fost niciodată o persoană care să consum alcool, droguri, whatever. Ai făcut dragger vreodată? 7 drog testuri am făcut de când am mașina asta. Adevărat? Și 15 alcool testuri în 6 luni. Pe mine nu m-a oprit niciodată cu Lamborghini, dar fii atent, eu sunt super speriat. Să faci un fals pozitiv, da. Nu fals pozitiv. Singura chestie care, și eu spun chestia asta și aveți dovada pe vlogul ăsta dacă se va întâmpla viitor. Singura chestie la care eu pot să ies pozitiv sunt benzodiazepine, care sunt pastile de somn, care eu iau un sfert de pastilă odată la o săptămână sau la 2 săptămâni iau un sfert de pastilă și aia sunt sigur că poate să ține 3, 4, 5 zile, frate. Și să vezi acum știri. Adi Popescu prins drogat la volan. Îmi pare bine că am ocazia să spun în vlogul ăsta, pentru că singura chestie la care eu pot să ies pozitiv sunt pastile de somn, care dacă tu iei un sfert, după 2 ore nu mai are nicio influență, dar acele drug test eu pot să ies și după 3-4 zile pozitiv. Eu prevăd viitorul. Deci aveți acest, sper să nu se întâmple așa, sper să rămână o vorbă aici, Doamne, dar spun chestia asta ca să vedeți cât de proaste sunt legile. Și oricum ai dovedit prin chestia la sânge, gen. Da, chestia la sânge la Dorian a ieșit după o săptămână, dar la Bromania a ieșit după 2 ani. Și tu stai cu dosar penal deschis 2 ani. O să refuzi drug testul și mergi direct la analize de sânge. Da, mi se pare că nu mai poți să mai conduci mașina atunci. Nu mai poți să conduci mașina atunci, da. Păi și ce contează? Mai bine decât să am dosar penal, nu? Pentru că acela sânge o să se vadă. Stai mă, păi că ăsta a consumat acum. Păi da, dar și că nu o să se vadă la sânge, că nu se vede imediat, tot la fel. Păi nu contează, ai voie să conduci. Asta e modul confort. Bă, fuge mai bine decât Cupra. Bă, în sfârșit, bă, bravo, mă. Am făcut vlogul Colo acum ceva timp și omul se mira că eu nu mă mir de mașina lui că trage. Nici o reacție, mă, să schițezi pe față. Bă, zâmbet ăla de bun simț, așa că ne cunoaștem, gen. Cum se mai mașina? Ok. Și după aia l-am dat o tură cu Tesla. Ce ai, mă, m-a rupt Tesla aia. Mamă, să moară familia mea! Wow! Și lumea chiar nu-și dă seama, bă, frate, că tu nu faci catering, gen, cu chestia asta. Adică chiar merge rău pe bune Tesla, gen, știi? Dar știi care e faza? Cupra chiar nu mergea, având în vedere cum merge asta, No știi? shit, la 2 litri. Ea are evacuare de Akrapovic de fabrică, uite. Știi? De fabrică, și nu? se aude. Mamă, Vezi? ce tare. Da, e de fabrică, deci nu am Deci asta e modificat stock nimic. mașina. Da, e stock mașina, dar evacuarea de fabrică costă cam vreo 13.000 de euro, dacă nu mă înșel. Bă, vezi, mă, mașină care fuge. Îmi place, da, vrei să te mint? Dar veneai cu Cupra aia de 2 litri, acum o să-mi iau eu ei. Te-ai ajuns, că cu banii de la Măta. Mie mi-a plăcut foarte mult că tu ai fost unul din primii oameni, când eu m-am apucat de YouTube, care a fost de acord să facă vlog cu mine. Nici nu știu dacă am propus altora, nu mai știu cum am vrut să facem noi primul vlog. Dar eu Ți-am aveam... scris eu dacă nu mă înșel, ți-am zis hai să facem Da? un vlog împreună, că am văzut că Da, serios, ești cu mi-ai scris mașinile, tu. dar nu mai deci, țin vezi, minte asta am exact. apreciat, că deși aveai 500.000 de urmăritori și acum Da, 5 frate, ani, da, acum 5 ani era ceva pe vremea aia să ai 500.000 de urmăritori. Abia făcuse primul milion Mikey H, da. cu doza de H. Și să vină cineva cu 500.000 de urmăritori Să-ți la scrie, mine să- să înscrie, a zis, bă, foarte tare, mulțumesc. Și acum, uite, ai o grămadă de monitori și o comunitate foarte mișto și lumea te susține și așa și ai rămas la fel, frate. Nu ești cu nimic mai diferit. Știu, normal, da. Înțelegi? Asta, da, pentru tine. Pe când o să vină altul și să zică, nu, că ăla e arogant, că o minte. Da, Ai frate. înțeles? Pentru că aia este Ok. părerea lui și experiența lui. Că și eu, de exemplu, până să petrec timp cu Dorian, îl vedeam așa puțin, nu foarte mult, dar puțin mai arogant. Pentru că eu ziceam, bă, ăsta afișează o anumită imagine. Bă, când am văzut cum este în viața de zi cu zi și am avut ocazia să petrec foarte mult timp cu el, nu mi-a venit să cred cât de modest e omul și cât de ordonat e omul și cât de place frumos Dorian. vorbește Chiar cu oamenii. e Adică eu am avut ocazia să văd ceea ce oamenii nu văd la Dorian, să văd cum se comportă el în diverse situații și în particular și pe bune m-a impresionat, adică să mor eu, Mă deci nu pare spun rău chestia pentru asta. incidentul ce s-a întâmplat așa și nu-l judec, adică eu nu spun că sunt de acord cu ceea ce a făcut el, Da. pentru că eu nu înțeleg sentimentul că oricum nu fac chestia asta, dar e spațiul lui personal. Nu fac chestia asta. Zici tu, nu trag și eu marihuana, nu trag și eu. Da, eu nu sunt. Adică ești eu așa știu- prea spășit acum, pe bune. Eu sunt de acord cu omul că îmi dă un vibe bun, că mă inspiră, că uite, când am văzut că și-a luat Lamborghini și la fel și la tine când am văzut că și-a luat Lamborghini, te-am felicitat Da, așa normal. pentru chestia asta. Asta zic că Dar mai m-am felicitat bucurat, geniu ai. pentru că m-am bucurat pentru tine ca și cum le-aș fi luat eu. Uite, de exemplu, eu nu mi-aș permite niciodată să-i scriu lui Dorian vreodată, hai să filmăm vreun vlog sau hai să facem o chestie de genul ăsta. De ce? Îți spun Ți-e chestia asta frică de un refuz. Ți-e frică să pui pe el într-o situație. Să-l pun pe el într-o situație Da, dar greșită, asta să pentru ai că- bun simț. pentru că s-a întâmplat ce s-a întâmplat cu mine și nu mulți se asociază cu mine, gen, din cauza asta. Și Da, tu ai un motiv în plus să nu faci chestia asta, dar Clar, eu neavăd un motiv și tu da, nu tu i-am știi că scris. uite în sufletul meu eu sufăr pentru chestia asta, gen. Da, că mi-aș dori asta poate e să fac crucea un pe vlog. care ți-o porți că faci păcănele. Nu vorbesc de păcănele aici, vorbesc doar de strict de... De violul? Da.
Fii atent, eu am spus clar că tu n-ar fi trebuit să fii vinovat decât moral pentru chestia aia. Repet, decât moral. Tu ai fost judecat de către România, bine, tu ți-ai acceptat soarta. M-aș fi bătut până în pânzele albe pentru Păi da, dar știi dreptatea cum mea. m-am gândit eu? Da, te-ai gândit că scap mai repede. Am zis că poate mai am o șansă să mai rectific ceva și Reabilitezi. poate să oamenii să-și dea seama că eu nu sunt așa gen cum se spune la televizor. N-ai. Oamenii văd ce vor ei. Ei te judecă și zic, lasă-l mă că sta minte, știu eu mai bine. Deși ei nu te cunosc. Eu când am fumat marihuana la 18 ani, am zis, bă, nu mai vreau toată viața așa ceva. Nu e pentru mine și niciun drog, jur, cocaină, nu iau nimic. În afară de Viagra. Nu ai probleme cu schimbătorul? Că am văzut că îi dai numai claciuri, gen. Self-humor is the Bă, highest frate, form of humor. mie mi se pare că oricum platforma asta mi se pare că este pentru entertainment, frate. Și pentru ca să înveți lucruri. Eu am învățat Și multe lucruri. educativă, gen, Păi ok. cum? Păi vezi? Dar mi se pare că mai mult depășește platforma asta de entertainment. Și nu înțeleg oamenii care fac hate despre alți oameni pe platforma asta. Eu înțeleg. Uite, vezi, eu înțeleg tot să mă. Eu, sincer, Poate nu că înțeleg. nici s-a aruncat. Hai să spun cum gândesc ei. De exemplu, Silviu Fire, da? Păi omul face 30.000 pe lună din chestia asta. Bravo. Tu n-ai face în locul lui? Eu aș face în locul lui. Ai înțeles ce vreau să zic? Am înțeles ce Tu ai face în locul lui? Nu. Și ce ai face? Ai stat pe 5.000 de euro pe lună în loc să faci 30.000 de euro pe lună? Nu, aș face aparate. Ce vrei să zic? Cât de tare mi-am dorit mașina asta din tot sfetul meu de când am apărut din 2018. Eu am visat că într-o zi o să am mașina asta. Și am nu te-a avut. făcut fericit. Am fost în extaz. După jumătate de an, gata. Nu mai mă face fericit, știi? Așa decât să dau 5.000 de euro pe lună. Pentru ce să dau 5.000 de euro pe lună când pot să-mi iau o Cupra de aia care m-a făcut fericit? Și e foarte bine așa, gen. Îmi place că trăim într-o țară în care nu mi-e frică să-mi spun punctul de vedere, pe bune. Mi se Uite pare. pe pasaj. Ai cască, nu? Da. Trage mașina, frate. E obligatoriu la leasing, nu? Dacă ai fi cumpărat mașina cu banii cash, ai fi spus oamenilor că ai luat-o cu banii cash? Nu. Și spun și de ce. De ce? Pentru că ar fi stupid, gen, să vin acum în fața oamenilor care poate lor li se pare o mașină foarte scumpă. De fapt, mă rog, e o mașină foarte scumpă, gen, înțelegi? Și e ciudat să le spui oamenilor, da, mă, mi-am luat mașina asta cash, gen. Voi sunteți niște săraci ca și cum, știi? Trebuie să învăț de la tine, să le zic și eu. Da, mă, am avut bani de la părinți. Eu am un hashtag la mine pe live, e hashtag rate pe viață. Rate la casă, rate la mașină, rate la viață, rate la tot. La mâncare nu sunt. Mâncare e printre cele mai mari plăceri în viața tale? Bă, din câte observi. Mamă, deci la mine... Tu mi-ai zis că asta cu mâncare, dar eu asta chiar nu pot să o cred să mor eu. Păi da, dar Cum poți să nu găsești Tu- plăcere de mâncare? tu Că te vezi- face fericit pe bune, gen, adică... dar te face pe tine. Vezi, tu mereu privești din punctul tău de vedere și nu vrei să privești alți oameni ce simt. Eu întotdeauna privesc alți oameni ce simt și atunci de-aia îi înțeleg. Ciocolata e prea bună, Păi mă, da, dar stai un frate. pic, e prea... Tu nu înțelegi că poți să simți altceva? Tu înțelegi că sunt oameni care dau bani grei să fie biciuiți? Crezi că nu le place? Le place. Dacă tu ai avea plăcere să fii biciuit, ce ai face? Tu nu poți să te pui în locul altuia. Da, cred că nu am percepția Vezi, tu asta. nu poți să vezi că altuia poate nu-i place mâncarea. Hai să vedem, aici eu observ o chestie. Tu absolut orice privești din punctul tău de vedere și nu prea vrei să vezi alte puncte de vedere și ce simt Încerc. alți oameni. Ideea este că și eu eram așa. Și crede-mă că și eu eram așa. Cum am reușit să mă schimb? Prin pași mici. Deci ușor, Small steps. ușor. Baby steps. Cu baby steps încerci să înțelegi că fiecare om gândește în felul lui. Și e chestia aia pe care am mai spus-o. Ai părerile și spectrul de opinii. Unul crede aici, unul e aici, unul e aici, unul e aici. Și atât timp cât înțelegi chestia asta, unuia îi place mâncarea, altuia nu-i place mâncarea, altuia îi place mâncarea mai mult ca sexul, altuia nu-i place mâncarea deloc, îi place doar sexul, unui tip îi plac bărbații, altui tip îi place femeia. Da, Ai am înțeles ce vreau să înțeles, zic? am înțeles, am Adică înțeles. viața nu este alb-negru. Viața este plină de nuanțe de gri. Sunt o multitudine de puncte de vedere și cu cât înțelegi că alți oameni simt diferit față de tine, au alte opinii față de tine, cu atât îi înțelegi mai mult. Pentru că... Jumătate din populația României este semi-analfabetă funcțional. N-a avut șansa la o educație, așa cum am avut noi. Nu spun eu chestia asta, o spun... Da, studiile, gen. Nu, da, uite aici. Deci îți dai seama că asta e la fel cu spectrul de opinii. Unul o să zică că e fals. 89% dintre elevii de școală generală sunt analfabeți sau semi-analfabeți funcțional. Doar 11% din elevii români înțeleg un text citit, sunt capabili să extragă din ele o informație și chiar să le evalueze. Arată raportul privind nivelul de literație al elevilor din România. Îți dai seama că ăștia n-au niciun interes să spună că e nașpa situația. Da, da, da. Ce faci cu timpul liber? Mă uit pe Netflix. Aia e dopamină ieftină, man. Nu, mă, nu. Da, În timpul liber, nu știu, mă joc, fac altceva, ce-ți gen. place? Like for real, uite, de exemplu, mie îmi place să ies seara Lamborghini la o tură. Asta zic, mă plimb cu mașina foarte mult, gen asta în timpul liber, gen, nu știu Da, că... și mai ce? Îți place mai mult sexul sau mâncarea? Nu, sexul de fiecare dată. Da? Aș renunța la mâncare pentru sex. Da? Normal, nu. Păi dar cum? Că gen e o plăcere, aia e o plăcere De moment. fizică cumva, dar și mentală, dar de fapt și mâncarea e la fel. Păi asta zic. Eu n-am plăcere la mâncare și de asta pot să fac totul. Eu când îmi iau ceva de mâncare, eu nu mă gândesc, bă, de ce am chef. Eu mă gândesc ce ar fi cel mai sănătos să mănânc. Jur. Și mă simt foarte bine făcând chestia asta, pentru că tu, dacă ai face chestia asta, ți s-ar părea o corvoadă, ți s-ar părea, mamă, ce viață de căcat. Mamă, Și uite la mine, bune, eu o să fac chestia asta și să zic, bă, ce viață marfă. Ce marfă că nu-mi place mâncarea și că pot să mănânc sănătos. Pe cuvântul meu simt chestia asta. Se vede pe mine că nu mint. Tare, gen,
Da, Da, vine cu timpul chestia asta, e un exercițiu. Da, la fel cum ai zis, baby steps, da. Baby steps, da, orice. Mă, eu consider că, uite, la vârsta asta care ziceai tu de 18-20 de ani, vârsta fragedă, știi, trebuie să-ți propui anumite goaluri, anumite țeluri, știi? Eu pe asta mă bazez în viață, știi, gen. Asta e totdeauna, nu numai la vârsta aia, să știi. Și oricând, gen. Adică eu îmi fac niște goluri. Bă, fată, nu știu, de exemplu, uite, eu am făcut asta, că revenind la mașină, am făcut o greșeală cu mașina asta. De ce? Pentru că am atras atenția foarte mult asupra mea. Și cred că presupun că de aici a venit tot hate-ul ăsta, știi, cu aparatele, gen. Care hate? Că nu știu. Hate-ul cu aparatele, gen. Și cum, eu jur că nu știu nimic despre hate-ul cu aparatele. Spune-mi puțin pe scurt, pentru cei care, și sunt sigur că mine. Că alții fac alte clipuri despre mine, că domne, distrug viețile oamenilor și că oamenii o iau în jos sau îmi dau fall din cauza asta cu aparatele, știi, gen. Bun, dar mie, la fel, mi se pare normal să facă chestia asta, deși eu n-aș face în locul lor, pentru că așa își fac ei bani. Ca să îi convingă pe alți fraieri să se uite în gura lor și să facă bani. Și la fel, știi cât am mai întrebat chestia asta? Tu n-ai face în locul lor? Păi, fii atent, nu, dreptatea e, fii atent, fiecare vede dreptatea altfel. Nu există o singură dreptate. Dreptatea este, eu cred ceva, tu crezi altceva, fiecare are dreptatea lui, da? În locul tău, ea și înțelege pe aia că sunt niște bulangii. În locul lor, dacă ei n-au altă posibilitate să facă bani, e normal să te critique ca să facă bani. Fiecare, adică depinde de unde privești. Vrei să privești din punctul tău? Că unii sunt de acord cu mine și alții sunt de acord cu lui. Da, e clar. Păi vezi, și atunci de ce să te oftici? Revin la întrebare, ce faci în timpul liber? Cum ți-l petreci? Sau cum îți place să petreci? În afară de Netflix și plimba cu mașina? Bă, pentru mine pasiunea e mașina, gen. În afară de mașină. Păi dacă e pasiunea mașina și vrei să vinzi mașina? Păi decât să stau să mă stresez cu ea de fiecare dată. Bă, doamne, ăla și-a luat mașină din aparate, nu-ți permiți mașina aia, bulangiule, că nu știu ce. Și pe lângă că lasă, asta, stai așa un pic. Asta da, așa, mă deranjează, nu mă afectează, gen, că de afectat n-are cum să mă afecteze. Eu zic că te afectează, adică deranjat și afectat, nu știu care e diferența exact, concret. Eu niciodată. Așa zi. Nu merită bani în primul rând mașina, gen. Adică crezi că e pe ea? Aceiași bani, gen. Nu o să pierd nimic la ea. Adevărat? Nu cred că pierd nimic la ea. Păi da, în primul rând de 14.000 de kilometri. Adică eu am luat la 6.000 de kilometri. Mult în 6 luni. Bine, ai luat la 6.000. Eu m-am plimbat zilnic cu ea. Ce dacă mi-am un Lamborghini să-l țin în garaj? Și ce mașină vei ții? O Cupra de asta. Dar vezi de 5, vreau să-mi iau un motor de RS, gen. Vlogul ăsta trebuie să se numească de ce Colo vrea să-și vândă Urus? Da, de ce vinde Colo Urusul? Primesc foarte des mesaje pe Instagram. Pe Instagram este singurul loc în care eu citesc toate mesajele și diversi oameni îmi zic: "Băi, Andy, am mașina asta, vrei să facem vlog?" E mult mai important persoana cu care fac vlog decât mașina cu care fac vlog. Astfel încât eu am învățat chestia asta în 5 ani de zile. Am făcut vloguri cu mașini foarte mișto, dar oamenii erau mai tăcuți și n-au făcut vizualizări. Da, pentru că trebuie să știi să și vorbești cumva. Am făcut vlog cu un Golf 3 cu o tipă simplă din Craiova, a făcut 1.300.000 de vizualizări. Deci contează mult mai mult omul decât mașina. Așa că dacă vreți să faceți un vlog cu mine, sunt foarte interesat să fac un vlog cu voi dacă aveți ceva de spus oamenilor. Da, mie îmi face plăcere conversația cu tine oricând și mi se pare că am lucruri de învățat de la tine, știi? Pentru că eu întotdeauna am avut chestia asta din cartier, știi? Să respect omul care în primul rând este de o vârstă mai mare ca mine, chiar dacă erai cu un an mai mare decât mine și aveai 32 de ani, eu am 31 acum. Eu te respectam oricum pe tine by default, gen, știi? Acum puțoi ăștia de 14 ani te jură. Mă rog, acum nu mai există de educație, nu mai există respect, să ceva. Și by default eu stăteam lângă oameni care erau mai mari decât mine pentru că vreau să evoluez, vreau să stau și eu cu ei, vreau să fiu și eu cu băieții ăia mari, să pot să înveți de la ei, gen, știi ce zic? Dar mie mi se pare că eu nu o spun într-un fel condescending, știi? Adică nu zic, spun eu cum stă treaba. Eu mi-expun o părere. Și fă ca mine, frate, fă ca mine. Eu mi-expun o părere. Am înțeles și tu perfect. ești liber să nu fii de acord cu mine. Chiar vreau să te încurajez să nu fii de acord cu mine pentru că așa poate evoluez și eu. Că sunt sigur că greșesc în poate multe și tu greșești, normal. Dar vezi ce înseamnă? Ai nevoie de modestie să simți chestia asta cu adevărat. Și modestia este un scut permeabil prin care intră. Dar trebuie să știi să vorbești, trebuie să ai inteligență emoțională. Acum 5 ani ce ai inteligență emoțională, ce dracu e aia, mă? Să mor dacă, pe bune că nu știi. Ai înțeles? Frate, acum 10 ani nu exista pe care. Da. Despre ce vorbim? Așa e. Știi că toată lumea zicea pe care, știi ce? Adică care, știi, ăla care, nu știu ce. Uite, altă chestie. Și Dorian e super atent la felul cum vorbește. Și odată am zis, am făcut o greșeală și m-am corectat. Și a zis foarte bine, Andy, că te-ai corectat. Adică, bă, numai faptul că de importanță la chestia asta e mare lucru. Uite, de exemplu, tu ai făcut o greșeală mai devreme, dar nu ți-am atras atenția, ai zis aibe. Nu există aibe, există doar aibă. Dar este o greșeală foarte frecventă în România. Aibă sau da, nu există aibe, nu există aibe. Și există doar aibă. Da, serios? foarte... Eu nu prea pun preț pe chestia asta. La fel cum uite sunt de exemplu da, oamenii care da, sunt alții care pun. Nu știu, se gândesc pământul e plat și nu e rotund. Uite, de exemplu, informația asta mi se pare că n-ai cum să o dovedești, gen, știi? Cum să nu? Hai să discutăm. Hai să discutăm. Păi da, dar cum dovedești tu ce ai fost în spațiu ca să vezi dacă e plat sau nu? Tocmai îți explic acum. Deci fii atent. În primul rând, tu ce crezi? E plat sau e rotund? E rotund, gen, clar. Adică mă gândesc, nu sunt sigur. Nu e sigur? Nu, pe bune nu e sigur, nu? Păi nu, dar de ce aș fi sigur? Pentru că nu am fost eu sau nu cunosc pe cineva care a fost în spațiu care să-mi dovedească lucrul ăsta. Acum o să te fac să gândești și să-ți dai tu sigur răspunsul. Hai să presupunem așa, să presupunem că este plat, da? Ar însemna ca miile de angajați de la NASA, care este o companie privată, să mintă? Ar însemna că ei învasează, da? Total, da. Ar însemna ca cei de la NASA, care este o agenție guvernamentală, adică de stat, să mintă? Toți.
Da. ar însemna ca cei de la European Space Agency, care n-au treabă cu ea din America, să mintă, deci niște oameni din Europa să mintă la fel cu ea. Da, sunt prea multe Ar chestii. însemna ca cei de la chinezii să mintă. Da, toată lumea. Da? Ca și... Ar însemna ca tu, dacă îți faci o companie spațială Să și minți și tu la rândul tău? să minți și tu la rândul tău și nimeni să nu se sifoneze, care sunt șansele? 99,99,99, vezi? De-aia pământul cel mai probabil. Asta e așa ce mi-a venit în minte la prima chestie, cât de paranoic să fiu să cred că toți aia mint. Cât de paranoic să fiu să cred că toți mint ca să ne facă pe noi să credem că pământul e de fapt rotund când e de fapt plat. Eu, de exemplu, am o percepție puțin diferită. Păi da, spune. Eu spun, nu cred decât ceea ce văd. Da, adică, uite, am spre înțeles. exemplu, eu nu sunt așa cu Dumnezeu, gen. Ceea ce mă scuzați pentru cei care sunt... Fiecare are dreptul la opinie, nu trebuie să așa. Cred în ceea ce văd, nu cred în ceea Perfect. ce, nu știu, se exprimă sau ceva și nu spun că e greșit sau că așa. Eu sunt creștin ortodox și eu mă duc și îmi fac o cruce și eu zic, Doamne ajută, și eu mă duc la tata cimitea pe lumânare, dar nu cred în Dumnezeu. Și nu știu de ce, gen, n-am nicio explicație să zic așa, bă, de ce n-aș face lucrul ăsta, știi, poate e greșit, poate e așa, dar nu sunt împotriva lui. Adică eu acum, dacă tu zici că, mamă, ce cred în Dumnezeu, mă duc să mă rog, mă duc să așa, ce prost ești. Nu, doar nu cred eu, gen. Dar zic cu pământul plat. Cu pământul plat. Adică după ce ți-am dat un argument. Da. Eu sunt 100% că 99,999 pentru mine este 100%. Adică eu nu zic că e complet imposibil să nu mintă toți, dar este unlikely. Este total, înțelegi ce Poate zic? vor să ascundă de noi, frate, anumite chestii, gen. Da, Eu știu, cum ca faci să nu ne fie cum mai rău, faci- gen. Cum faci ca din acei zeci de mii de oameni niciunul să nu facă un clip de pe YouTube? Să știți că eu am lucrat la NASA, să știți că e totul, it's all a lie. Tu îți dai seama că oamenii toate, auzi, fii atent, de fiecare dată când SpaceX lansează un satelit și e lansarea pe YouTube și se vede că ăla merge pe orbită, ar trebui să fie fake pentru noi, ca să ne mintă că e pământul plat. Adică Bă, la tehnologie există, acum poate să fie editat orice gen. Da, cât de paranoic să fii să crezi chestia asta. Pe bune, adică să crezi că ăia de la SpaceX, toți oamenii ăia se bucură așa și sunt niște actori plătiți. Fii atent, asta ține tot de knowledge. Fiecare om are un filtru. Unii sunt foarte creduli, alții sunt foarte paranoici. Și trebuie să fii exact la mijloc, să fii reasonably skeptic. Și odată ce înțelegi chestia asta, înțelegi cum gândesc oamenii. Ai înțeles? Sunt oameni care cred la orice, îi zice așa, e fake. E tot. Dar chestia asta, omul ăla, în orice domeniu, el crede chestia asta. Adică, de ce? Pentru că el pur și simplu este aici pe filtrul ăla. Totul it's all a lie, it's all a lie. Da, și în general, ei mai cred lucruri, știi? Dar în general, prima tendință este să creadă că ești mințit. Uite, și asta, de exemplu, că tot vorbeam asta mai amplu așa, asta cu piramidele, cum o explici? Sau ce-ți vine ție în cap primul lucru? Că au dezvoltat un sistem de transport a pietrelor și oamenii strămoșii noștri chiar erau destul de inteligenți încât să facă piramide. Adică nu înțeleg de ce îi desconsider puțin dacă nu îi consider suficient de inteligenți ca să facă piramide acum 2000, 5000 de ani, 4000, 5.000 de ani. Da, adică mie mi se pare că... Da, dar cum să existe, să fie mai deștept decât noi Ai căutat cum s-a făcut? Nu. Sau ai căutat? Păi, Nu am căutat deloc, gen. Eu pot așa deci, ceva vezi, random. tu ai Nici nu mă interesează, Păi, gen. nu, eu am căutat și am văzut atunci, exact și Joe Rogan a abordat chestia asta. But it's possible there was a completely different branch of technology, and they had figured out something that allowed them to manipulate enormous stones. We just haven't figured it out yet. Bă, erau oameni inteligenți. Roata s-a inventat de multe ori. Are sens totul, știi? Dacă eu n-aș avea nicio posibilitate să fac bani, aș face reclamă la păcănele. Și nu mi-e rușine să o spun. Pentru că aș face un disclaimer la început și să zic, bă, nu investiți mai mult decât vă permite să pierdeți. Aveți grijă că sunt oameni care devin dependenți. Total de acord. Ca și țigara, nu? Că știi că scrie mare pachetul de țigări, creează dependență. Creează dependență. Le spui, aveți grijă, nu furați banii, aveți grijă că există niște oameni care se apucă să fure numai ca să-și facă viciul ăsta de jocuri de noroc. Le spun chestia asta, după care le expun posibilitatea. Păi eu asta le-am exprimat mereu, ți-am spus, mi se pare că este datoria mea să le spun oamenilor, bă, frate, nu există o garanție că o să câștigi, în primul rând, pentru că nu există garanție la chestia asta niciodată. Păi, normal, există nu? posibilitatea să câștigi, există posibilitatea să pierzi. Da, deci, mă rog, ideea este că asta vreau să zic. Dacă n-aș avea altceva din care să fac bani, aș face reclamă. Bă, eu vă spun sincer, eu de asta am făcut-o că mă pentru judecați, că aveți impresia că așa, eu vă spun, fuck it. Nu mi-e frică de judecata oamenilor. Eu de asta am făcut-o, spun sincer, pentru că nu mai aveam alte surse de venit atunci. Acum am realizat, bă, frate, am câștigat niște bani din chestia asta și am realizat și am zis, bă, frate, hai să investesc banii ăștia într-o ceva, într-o afacere de familie, am făcut ceva în familie ca să-ți explic și nu vreau să intru în subiectul ăsta, că ai văzut că de fiecare dată când oamenii știu ceea ce faci tu, oamenii îți vor rău, caută, sapă și vor să te dea jos. Și tocmai de asta nu vreau să vorbesc despre lucrurile astea. De asta eu am preferat să zic că am bani la părinți decât să vorbesc despre afacerile mele. Da, Și o să spun că am mașina arată, deci cam ok. Glumesc aici, mi-aș dori. Da, ați înțeles voi, da? Ajungi să ai urus și după 6 luni vrei să-l vinzi, că nu-ți mai place. Mi se
pare că este doar o cheltuială în plus E pe care o normal am să simți asta. și nu mă sparge mașina atât de tare încât să se simtă cheltuială atât de mult în plus. Adică mi se pare stupid ca pentru o mașină care... De ce ții o mașină în primul rând? Pentru ce? Pentru că, uite, de exemplu, mi-am luat mașina asta pentru că am fost mașina visurilor mele. Din ce punct de vedere, gen? Bă, mi se pare Lamborghini, în primul rând mi-am dorit un Lamborghini de când a apărut Lamborghini, gen, whatever, gen. Și era singurul în care încăpeai. Pe lângă chestia asta. Da. Singurul în care încăpeai și... Și uite, în Huracan, dar stai așa un pic, că nu e vorba de înălțime. Să știi că eu nu încap în Huracan și nici la aventatorul tău nu încap. Uite că ești un gras înălțit. Nu mă, frate, pe înălțime mă refer, vorbesc la ceva serios. Și sunt și gras. Eu sunt pitic, schilot. Tu știi că se recomandă, ai întrebat vreodată la Lamborghini, se recomandă să ai până în 1,80 m? Păi normal, știam. Păi și asta mi se pare prost, gen. De ce nu fac o mașină și pentru mine? Păi pentru că mașina aia e făcută pentru italieni pitici. Italieni ăștia. Trebuie să mai ai și avantaje când ești așa mic ca mine. Eu am 1,77, vezi? Eu am 1,93 m. Femeile sunt mai atrase de bărbați în asta. Dacă eram înalt, să vezi cât combinam și eu. Dacă arătai bine, nu dacă dai un gaz înălțit. Corect. Dar dacă ai Lamborghini? Tu trebuie să știi aici, că n-ai cum să dai din casă, că faci nota luna viitoare. Nu, frate, Anul viitor. nu e vorba de chestia asta. E vorba că eu oricum îmi respect femeia și mi-o iubesc foarte mult, gen. Și nu, pentru mine nicio femeie nu ar putea să o combată vreodată pe nevastă mea, gen. Eu, uite, sincer, nu așa avea niciodată chestia, de exemplu, să mișel vreodată femeia sau chestii de genul ăsta așa. Nu știu, mi se pare că chestia asta cu înșelatul, știi de unde pleacă? Doar de la chestii în care nu ai o comunicare, nu ai un respect, ai insecurități, ai infidelitate, adică chestia asta de insecuritate, dar ce se ia? Mamă, îi dă mesajul ăla? Oare o să zice se întâlnește cu el sau chestii de genul ăsta? Sunt o grămadă sunt și o grămadă de bărbați care înșală, nu? Total de acord, să fie sănătoși și bravo lor, gen. Adică e normală insecuritatea. Pentru că sunt foarte mulți bărbați care înșală și e normal să... Adică mie mi se pare normal, bă, uite telefonul, uite-te în el când vrei tu. Mie nu mi se pare normală chestia asta între doi oameni, să știi că telefonul mă uite în el. E clar că ai ceva de ascuns dacă faci asta. Și mie mi se pare. Păi, vezi că dacă ești Dacă ești relaxat, da, și știi că n-ai nimic de ascuns, da. Telefonul. Da, uite, pe de altă parte, deși eu, la mine nevastă mea îmi știe codul, îmi știe tot asta așa, are acces la absolut tot, nu s-a pune problema. M-ar deranja să ia telefonul non-stop, pentru că mi se pare că ești prea... Păi nu, n-are cum să-l ia non-stop, că dacă îl ia o dată, două ori, vede că nu e, după aia nu mai ia. Îl ia și o dată la 6 luni. Normal, clar. Îl ia și o dată la 6 luni, nu-l mai ia în fiecare zi. Dar eu de fiecare dată, uite, de exemplu, aia e insecuritate. am avut când eram mai mic, de exemplu, și făceam asta pe ascuns. Dar acum, uite, de exemplu, cu Alexandra, de cât timp suntem pe masă sau ceva, băi, îi spun, bă, uite, mi se pare că ai vorbit cum e dat un pupic lui ăla, gen. Nu știu, zic și eu, știi ce zic? Adică încerc să și aplanez discuțiile, încerc să n-am un fight. Face și ea live-uri, da, tot cu aparate. Da? Da, suntem în afacere împreună, nu-i panică. Și, mă rog, mai avem ce afacere asta care o avem noi separat. Și când vine acolo junior? Bă, frate, m-a spart lumea cu chestia asta așa, deci când faci copilul, vor ei să bă, frate, deci asta cu copilul, mi se pare că asta te... Uite, vezi, ziceam că nu cred în Dumnezeu, dar asta este, mi se pare că este un dar de la Dumnezeu. Asta cu copilul, știi? Pentru că, nu știu, mi se pare că e ceva special și ar trebui lumea să nu mai pună presiune atât de multă, că la mine oricum pune presiune părinții, familia, m-a spart. Hai când faci și voi un copil, că uite, tu ai 30 de ani, Alexandra are 28. Hai să luăm niște întrebări că rămâne fără baterie. Câți bani câștigi din păcănele pe lună? Confidențial. Bă, asta nu pot să discut dintr-un simplu contract de confidențialitate. N-ai voie să spui. N-am voie să spun lucrul ăsta pentru că nu mi-aș pierde niciodată pâinea la gură ca să spun ție că câștig 5 lei din chestia asta, înțelegi? Adică pot să le spun oamenilor lucrul ăsta, dar eu mi-aș pierde contractele. De ce te-ai apucat de păcănele dacă te urmăresc copiii? Nu are nicio legătură cu asta. Păcănele sunt plus 18 ani de fiecare dată. Oamenii nu pot să-și facă contul cum dacă n-au peste 18 ani, adică... Ce părere ai despre Tesla Cybertruck? Rapid așa. Bă, să știi că e mișto, gen. Eu mi-aș lua una, gen. Pentru content, nu că mi-ar place. De ce Urus și nu SVJ? Nu încăpea în el. SVJ? Nu încăpeam într-un Aventador, nici în Lamborghini Huracan. Va veni un tuning nebun la Lambo? N-auzi cuvinte? Nu vreau să vând, gen. În ce caz are înțeles să mai își asocieze imaginea cu păcănelele, ne mai făcând reclamă? Cum adică? Păi faci în continuare, nu? Nu mai fac pe YouTube. Da? Fac pe o altă platformă care se numește Kick. Da, fac pe o altă platformă care este puțin mai receptivă decât... Da? Da, Kick e o platformă dezvoltată, este copia Twitch-ului, știi Twitch-ul? Da, știu. Așa, Twitch este platforma, Kick asta e o platformă copie a Twitch-ului, care e făcută de o companie de aparate. Când ai de gând să slăbești? Nu știu. Nu are. Nu asta. Vrăjeală. Cum poți obține fonduri europene? Când nu știi ceva, caută pe Google. Prin 2017 arăta superomul. Când se apucă de slăbit? Vezi, asta e un... Da, vezi ce mișto este să vezi întrebările oamenilor, pentru că vezi cam ce gândește lumea. Mie îmi place foarte mult. Bă, lumea s-a obișnuit cu mine slab, gen. Adică acolo a fost prime-ul meu, eu când eram cel mai forță pe YouTube, a fost în 2017-18, când atunci eu eram slab, gen. De unde ai avut bani pentru Lamborghini Urus? Păi am spus. Mai zi o dată. Din aparate. Din aparate. Bă, mi-am vândut Cupra, care Cupra a fost vreo 50.000 de euro, am spus sincer, am pus 50.000 de euro diferență și restul e leasing-ul. Nu e nicio chestie, wow, asta e povestea pe care o spun eu oamenilor, le-am spus cam o chestie. Da, mă, da, te iau la montaj.
trolăm, nu mai știu ce să creadă. Cum e viața cu atâtea kilograme? Te miști cam greu, a? Bă, sincer sunt cam greu, gen. Da, te miști cam greu. Obosez repede. Adevărat? Da, Mă, îți dai seama să cari toată greutatea aia. E ca și când mă pui pe mine să car 70 de kg. Mamă, e jumătatea mea să mor eu. Bine, am exagerat, am vreo 75 de kg. Și am 143 dimineața pe cântar. Jumătate, frate. Mamă, să mor câte. Deci știi cum? Eu simt când dau jos Hai 7-8 de kg, mă simt mai ușor. Eu Fac ce așa, să uite, zic? fac așa, știi? Dacă aș putea mâine să dau așa 70 face de așa? kg. Știi ce Hai. mă deranjează cel mai mult? Mi-a scăzut cu vreo 5-6 cm, gen. E normal că nu ți-o mai vezi. Dacă vine burta peste... Știu. Hai cu live-uri iar pe YouTube, bro. O să Da, fac. deci ăștia știu că Da, mai faci live-uri fac live-uri pe YouTube, dar fac seara după 12, dar cu Counter, gen. Se fac ceva bani din păcănele, nu glumă. După câți ani de YouTube a început să facă bani? Bă, uite, sincer, din 2016 cred că am avut prima campanie sau primul eveniment, gen. Până în 2016, adică am făcut 2015, la sfârșitul 2016, chiar 2017 aș putea să spun. Atunci am făcut prima dată, știi? Și când am văzut că am semnat primul contract pe dreptul de autor, pentru că nu știam care e treaba cu firma, cu nu știu ce, și după aia m-am asociat cu o companie care îmi plăteau ei taxele, știi cum a venit, nu vreau să le pronunț. M-am asociat cu o companie care îmi făceau ei și după aia mi-a zis, bă, frate, de când am pierdut contractele cu toate cele, ei au renunțat la mine, compania respectivă, au renunțat la mine, înțelegi? N-au vrut să mai se asocieze cu imaginea mea și am decis să-mi fac o firmă. Și de atunci mi-am plătit eu toate cele și a fost totul super ok. De ce nu mai merge la sală? În videourile vechi avea bicepsul cât casa și era în formă maximă. De lene, frate, spun sincer, nu am timp Da, destul, da, dar da, mie, da. mi-e silă, mi-e lene, sunt Mie prea mi se pare- confortabil cu ceea ce fac acum în momentul de Mie mi față. se pare că e mai important să... Fii atent și corectați-mă dacă greșesc. Mi se pare că e mai important, sau cel puțin la fel de important, să te duci la sală și să faci mișcare, la fel de important precum este, sau mă rog, foarte important, la fel cum este să faci și bani. Pentru că ambele te fac să te simți mai bine. Să ai Pe bani. mine sala nu mă face să mă simt mai bine. Pe mine nu mă face, eu mă duc la sală de nevoie că vreau să fiu healthy și că așa, gen, adică tu de nu nevoie. înțelegi că dacă te duci la sală zi de zi, te simți mai bine tu, pe dinăuntru? Chiar dacă n-ai slăbi! Pe dinăuntru da, că pe Chiar din dacă afară n-ai mă slăbi. simt rău, gen, adică pe dinăuntru, Păi gen, da, mă eu simt zic rău. chiar dacă n-ai slăbi. Câte rate mai are la lambă? 48 de luni. Deci 48 de luni în total, nu știu să zic. Care a fost mașina ta preferată pe care ai avut-o și te-ai întoarce vreodată la Opel? Nu, la Cupra. Cupra chiar m-a făcut fericit, sincer. Am avut, nu știu, mi-a plăcut mașina aia. Bă, raport calitate-preț, ieftină, arată bine. Nu, e ok. Bă, da, ești foarte ok pentru câte ore stai nemâncat. Deci tu vezi că poți. Eu nu am nicio problemă, gen. Mie nici acum nu mi-e foame atât de... Da, vezi adică că să poți. zic grozav, gen. Wow. Bă, mi-a plăcut, chiar mi-a plăcut mai mult Mulțumesc, decât chiar un car vlog. mulțumesc. O să acum, Andy face cu toți pușcăriașii, cu toți condamnații. E ok. Eu... Știi că așa au zis, că am făcut cu o grămadă de oameni care au dosare penale sau au avut, știi? Bă, ideea este Început că... cu Cobra Tate. Bă, da, mă, da, pentru că tu ești foarte rațional, frate, și poți să da, am gândești făcut pe cu de-a- 100 de oameni vloguri. Tu ești diferit și chiar îți mulțumesc ți-am zis, pentru tot, bă, nu știu, ești un exemplu bun de urmat, sincer, la modul cel mai serios. Eu nu zic că eu ascult de toată lumea și încă o dată n-am nevoie să facă cineva disclaimer. Ascult pe toată lumea și eu judec părerea lui. Înțelegi? Și asta e cel mai ok. Ha, ciao. Respect. Dacă vrei să cumperi și tu o mașină sau ești curios de mașina ta, verifică istoricul pe Car Vertical. Poți să intri pe linkul de aici din descriere sau direct pe Car Vertical folosind codul Andy Popescu și ai 20% reducere la orice verificare.